Bine, v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi, voi juca cu prietenul meu, Steel Brainrot. E și el aici. Ok. Uitați baza mea. Mamă, cred că mi-au făcut ăștia la bani. Ia că mi-i și la tine. Mama, am 2 din prima. 2 T. 2.4 T. Am lag dacă vin în bază la tine. Vedeți și voi. Uitați ce greu merge. Eu nu trec în 2 secunde. Mamă, ce are băiatul ăsta. Uitați-vă și voi ce are. Ioi, cred că sunt ăia noi. Nu cred. Eu am lag. Da. Că la ce au ăștia prin bază îmi sparge lag. Bine, la volum îmi sparge. Bine. Bă, dar nu e nimic în stoc. Păcat. Ce e asta? A, vine numai Nubini Pizzanini. Bă, dar mie nu-mi place asta cu Nubini, ți-ți place? Dar unde? Eu am dat ce-am întrebat pe jocul ăsta. A murit din prima. Și... Ia. Ce dai, ce mai dai? Nu știu cum să mă joc. Nu zice să plate de aici. Asta cam și dat cam nu bătă. Bă, pe ce tot a pus? Uite, de obine pizzarii. Mă, dar nu vine nimica. Nu vine pizzarii, 20. Mama, a venit Dita mai buneca în Balabu. Dai slab. Cred. A fost boneca. Boneca o să fie... O să fie... moartă, adică. Aia, bă, boneca în Balabu. Boneca în Balabu. Ok. Ce mai e pe aici? Întreb și eu. Ce pot să iau? Nimic nu pot să iau. Ce bine! Yeah! El e la început. Mamă, cred că nu pot să-l bat. Cine e? Păi nu merge să-ți văd roții. Da, văd plantele. Uite ce-au luat. Uite. Ok, e slab ăla. Hai pe kilograme. Am început și eu de ceva. Păi dacă îi dau eu acum ceva face 50 de milioane. Da. Am luat pipi kiwi. Și scura. Ce e asta, bă? Scura. Scura. Ok, o să-ți dau ceva mai bun. La rezerela. Și-l dau pe ăsta, Pesto Maroctoni. Nu știu cum îl cheamă. Deci se cheamă Pesto Martioni. O să dau unul mai slăbuț, dar o să dau și mai bun. Deocamdată ia pe ăsta din capa. Yeah, de la unde să bag. Yeah. Dar plante nu îți dau, scuze. Că nu vreau. Plante îți faci singur din bani. Plantele astea sunt de la prietenul meu și nu pot să-ți dau. Boom. Mă uite. 5 capa. Direct. Boom. Doar l-am pe 6-7. Eu într-o zi am avut cel mai bun decât Robert, dar nu știu unde mi sunt acum. Nu știu, mi-a furat cineva cu Robert. Dar era ceva Rainbow pe aici, țin minte. Sau mi s-a băut. Rainbow. Urcalero. Dar la mine nu mai vine nimic bun. Numai mie îmi dă. Un Broblandrilo, Crocodrilo. Haide că începe să devină ceva mai bunicel. Dacă mai vedeți episoade de genul, nu uitați să dați. Dacă facem la acest videoclip 200 de like-uri, o să mai facem. A venit TV, că nici n-am observat.
Mă, 3 evente sunt. Ia. Mă, să vină ceva pe bandă. Bă, ți-am luat 2 de-astea. Cel mai tare event. Hai să vină eventul. Am luat 2 de-astea, flow-uri de-astea. Ia stai. Da. Ce vrei rost să ai? Ok. Vine bananini. Ce vine? Tem cheese. Ce? Ana. Nita, dolfinita. Din, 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 din. Ope, abananito, cabalera. A venit un Orcalero Diamond. A venit netul un rinocer, dar ăsta e slab. Mă, frate, nu vine. Cât anubiniu e pe ăsta? E un event de 2 ore. E Zoxehola. Uite, tu ce nubini. De mare e nubini. Nu cred, haideți să-l batem pe băiatul ăsta. Tot? L-am bătut, bine, bă! Și? Dar băiatul ăsta vrea să o vadă la mine. Da, că vreau să fiu bun. Îl dau după mă duc să-l bag în baie. Nu știu să ne duc să-l era ăla. Știi că te-am văzut ceva Rainbow. Uite-l, mă, că l-am văzut din nou. Uite-l, mă, aici. Scura. Vrei Orcalerul ăsta trălă la Rainbow? Da. Ok. Mă duc la baza ta. Stai puțin să îngolesc și inventarul. Ia. Oh my god. Ia, mă. Așa. Poate îl pun în greșeală. Unde să-l pui? Îl vând. Vreau să văd cât costă tralelul ăsta. Da, e slab. How much is this worth? Așa. Ce e asta? E că plantă slabă. 6 capa. Yo. Asta s-a adus eventul. Dai un event de 2 ore. Cine vede What? acolo? Cum e un event de 2 ore? Intrați acolo, acolo, Stânga jos. în dreapta jos. La mine e stânga aia. Ia. Uite. Mă aduc de la tine invers arată. Ok. Eu, uite un rinocer. Nu, frate, nu mai vine nimic pe bandă și degeaba am făcut videoclipul ăsta să nu vină nimic pe bandă, bro. Eu. A venit asta, dai slab. Ai, mine. Mi-a crescut florile. Ia. Uite, mi-a crescut florile. Bravo. Haideți să mai luăm banii. Mi-a puțin rățit. Stai, mă, să vorbesc aici, că... Așa. Să băgăm chestii noi. Nu trebuie să iau banii la ăștia. Eu uite ce băgăm nou aici, unde am radat de plantele. Tu poți să le iei. La noi e în stoc. Eu pot să iau ce plantă vreau, dar nu sunt în stoc. Și pe cea mai bună pot să iau. Chiar și pe asta. Am te dat mare. Ultima. Da, nu mă dau mare. Da. Mamă, câte... Ce-am inventar? Mamă, ce vine pe bandă! Bomborito, bonito, herbal brito, gangsterito. Boneca Malabu. Am 244 capa. 244 capa. Haide că ți-aș mai da ceva din inventar. Yay! Glumeam. Adică mai mintit. Nu? Nu știu. Tu poți să iei pe ultima. Dar păi dacă nu... Ultima floră. Da. Am cam luat eu totul. Ia că iau eu acum eu tot. Ok, trebuie să mai iau... Uite-l, mă, pe ăsta, bossul, că pe ăsta-l căutam eu. Am luat tot. Am luat tot.
Trepitrope. Mamă, ce mare e ăsta. Mi-a picat legendară. Mi-am băgat, cred că, în inventar. Legendară. Bravo. Cât dă legendara? Nu știu. Uite-l, mă, pe bossulică ăsta, frate. Nu vreau să stea. Mă, ce vrei, mă, să-mi dai tu, mă, o prostie de plantă? Să mi-i dai mie, nu ție. Să nu-i cer. Bate-l! Legendară, bate! Am bătut. Nu l-aș pe ales eu. Bro, băiatul ăsta vrea să-mi dea nu bine pizza nini. Nu bine pitalini. Oh. Am cealaltă, cealaltă. Eu am cea mai bună bază din joc, cred. Nu. Cu faptul elefantul. De fapt. Am uitat o legendară. Am fost să a intrat cineva pe mine. Din Lasa. What? Cum din Lasa? Nu, Linda Lasa. Linda Lasa? Da. Ciudat. Nu mai și ăla, nu știu. Nicio. Am mai luat un brain. Eu, relaceu. Mai am 2 brain roturi să-ți dau. Da. Unul de 4K. Eu. Ăsta e slab oricum. Te rog, cu mici. Mă, de când ăla e, mă, tu pe la mare? Pe cine? Pe ăsta. Nu sunt eu ăla. A, ăsta ești tu. Da. A. Asta e că am uitat să ți-l dau. Nu? Mamă, te-am răcit. Mama, am 3 T, nu cred. Ce mult am. Nu mai nimic ăsta, probabil să știi. Ok, ce mai vine pe bandă? Cam nimic nu mai vine. Și cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Pa, pa!